Muzeul Național de Istorie Naturală Grigore Antipa este primul edificiu din România începutului de secol 20, construit cu scopul de a deveni muzeu. Istoria acestuia însă începe în anul 1834, într-o cameră a Colegiului Sfântul Sava și se numea atunci Muzeul de Istorie Naturală și Antichități din București. Muzeul de-a lungul timpului, să știți că a avut mai multe locații în București. Sub îndrumarea custozilor și a directorilor, colecția Muzeului de Istorie Naturală și Antichități din București s-a îmbogățit cu foarte multe exponate și piese valoroase și cam toate locațiile au devenit neîncăpătoare la un moment dat. Dintre directorii muzeului, profesorului dr. Grigoriu Ștefănescu i se datorează descoperirea unuia dintre cele mai importante piese ale muzeului. Este vorba de Deinotherium gigantismum. Este un schelet de elefant fosil descoperit la Mânzați, în județul Vaslui. Și este un exemplar valoros, unicat mondial, pentru că după acest exemplar, numit exemplar tip, s-a descris specia. În anul 1893, profesor dr. Grigore Antipa este numit director al secției de zoologie a muzeului. Timp de 10 ani i-a îmbogățit foarte mult colecțiile și clădirea din acea perioadă, din strada Polona, a devenit neîncăpătoare pentru multitudinea de exponate și piese. În anul 1903, Grigore Antipa a înaintat un memoriu către ministrul Dimitrie Sturza, în care cerea fondurile necesare construirii unei clădiri care să găzduiască un muzeu demn de capitala țării. Și a primit aprobare, bineînțeles. Între anii 1904 și 1906, sub îndrumarea lui, clădirea a fost construită și a fost cunoscută sub numele de Clădirea de la Șosea. Odată cu ridicarea clădirii, sub directa îndrumare a lui Grigore Antipa, a început munca asiduă pentru organizarea colecției și a expoziției acestui muzeu, astfel că, la data de 24 mai 1908, în prezența regelui Carol I, a familiei regale și a oficialităților vremii, are loc inaugurarea Muzeului de Zoologie în noua clădire. Publicul putea vizita 16 săli în care erau expuse pentru prima dată dioramele biogeografice cu fundal pictat. Grigore Antipa, să știți că a fost un vizionar. Dioramele lui cu fundal pictat au fost sursă de inspirație pentru mari muzee din Europa. Astăzi putem să vedem acele diorame prezentate pentru prima dată publicului pe traseul expoziției permanente, chiar aici, la parter, la secțiunea diorame istorice. Alături de dioramele prezentate publicului în 1908, s-a mai montat și o altă dioramă, câțiva ani mai târziu, după moartea savantului. Este vorba de diorama Antarctica, montată chiar după specificațiile lui Grigore Antipa. În anul 1914, expoziției permanente i-au mai fost adăugate 11 săli de expoziție și, tot în acea perioadă, pe frontonul muzeului a apărut denumirea de Muzeul Național de Istorie Naturală. 25 de ani mai târziu, de la inaugurarea muzeului, în această clădire, regele Carol al II-lea, ca un omagiu adus organizatorului său, Grigore Antipa, a decretat ca acest muzeu să se numească Muzeul Național de Istorie Naturală Grigore Antipa. Grigore Antipa și-a dedicat viața acestui muzeu. A fost director timp de 51 de ani. Muzeul i-a fost cămin, dar și laborator de studiu. De aceea, în expunerea modernă de astăzi, una dintre sălile de la etaj este dedicată savantului Grigore Antipa. În cabinetul lui de la etaj, din expunere, veți observa o multitudine de volume din biblioteca personală, obiecte personale, dar și piese excepționale achiziționate prin stăldania lui și piese de studiu.
De-a lungul timpului, patrimoniul științific al Muzeului Național de Istorie Naturală Grigore Antipa s-a îmbogățit, fiind unul dintre cele mai importante muzee din țara noastră. Colecția actuală însumează circa 2 milioane de exemplare de nevertebrate și vertebrate, provenind din România și din diverse zone geografice, reorganizate în expoziția ce a fost modernizată în perioada 2009-2011. Expoziția permanentă în urma modernizării este organizată pe următoarele tematici. La Demisol, expunerea vorbește despre fauna României. La Parter, veți face o călătorie prin lume, tematica fiind fauna mondială. Iar la etaj, vizitatorii vor fi încântați de sălile care vorbesc despre mai multe tematici interesante, ca de exemplu paleontologie, mineralogie, sala insectelor este foarte iubită de vizitatorii mici și mari, secțiunea de etnografie cu care muzeul se mândrește și secțiunea de anatomie comparată și umană, și vă așteptăm să mai descoperiți și alte teme interesante la noi. Dacă nu ați avut până acum ocazia să explorați o peșteră, o puteți face la Muzeul Național de Istorie Naturală Grigore Antipa. Este de fapt o replică de peșteră în care sunt reprezentate diferite peșteri din țara noastră. Dacă mă întrebați ce ați putea să vedeți la Muzeul Antipa, o să vă spun că mie îmi vine foarte greu să mă opresc la ceva anume, dar vizitatorii noștri vor fi foarte încântați de peștera noastră. Da, în Muzeul Antipa există o replică de peșteră care vă plimbă prin cele mai importante peșteri din România și nu cumva să ratați colonia de lilieci. Veți descoperi un mamifer cuaternar care aduce cu oțestoasă, dar să știți că nu este oțestoasă, ci un strămoș al tatuului. Impresionantă este expunerea dioramatică care plimbă vizitatorul prin toate colțurile lumii și îi așteptăm să descopere mai multe. Publicul are ocazia să viziteze atât expoziția permanentă cât și cea temporară. Aceasta, din urmă, prezintă peste 250 de eșantioane de roci, meteoriți, modele 3D, holograme și proiecții video. Momentan, una din expozițiile temporare se numește Moon Impact, a Geological Story, care vorbește despre impactul gigantic în urma căruia s-a format Pământul și Luna. Provocăm vizitatorii să descopere cât timp a durat să se formeze Pământul, ce s-ar fi întâmplat dacă Luna nu s-ar fi format, unde am fi fost noi, și totodată să vadă impactul activității noastre asupra Pământului. Expoziția Moon Impact, organizată de Muzeul Național de Istorie Naturală Grigore Antipa, își așteaptă vizitatorii până în data de 16 ianuarie 2022.